Cartea Dunărea în poezie, o antologie internațională a poeților danubieni. Tot așa o să facem o antologie care va fi gata în luna mai 2016, în care o să apară texte și poezii a celor care doresc dintre dumneavoastră, bineînțeles, și să ne le trimiteți la timp în limba română și engleză, și texte și poezii a celor din Ulm, din Germania, din Ungaria, din Serbia, din țările dunărene, din Ungaria, care ni le vor trimite și vă promitem că vom face tot o asemenea carte. Trecem la punctul 2. Este vorba despre profesorul Lionel Cionghin, care nu numai astăzi, ci și altă dată, cum am spus adineaori, că și în această antologie a scris despre Dunărea, punte de legătură între popoarele Europei. Textul este tradus și în engleză, precum sunt și poeziile din această carte. Dar astăzi își lansează cartea Fluviul cu mai multe nume. Dunărea, bineînțeles. Dacă era aici compozitoarea noastră, Florica Bruțiu, ne-ar fi și cântat cântecul pe care ea l-a compus și anume, zice așa, Rapsodie dunăreană. Și dă numele Dunării în toate limbile de la țările dunărene. Domnul profesor Lionel Cionghin ne spune numele Dunării în mai multe limbi sau fluviuri cu mai multe nume. Profesorul Lionel Cionghin, pe scurt o să spun, istoric, scriitor, cercetător științific, secretarul general al asociației noastre, vicepreședinte al Asociației Istoricilor Bănățeni și președinte al Cenaclului de Istorie Veche Română, a publicat 35 de cărți de o valoare științifică și istorică deosebită, precum și peste 1200 de studii, materiale și articole în revistele din țară și străinătate. Lucrările profesorului Lionel Cionghin sunt axate pe spațiul Pelasco-Traco-Daco-Jet. Centrul acestui spațiu este scăldat de fluviuri cu mai multe nume: Dunărea, Istru, Nun, Dunăre, Apă Mare și altele. Fluviul prezentat cu cele 3 sectoare, Dunărea Superioară, Dunărea Mijlocie și Dunărea de Jos, sunt principalii afluenți, precum și așezările importante, iar canalul Dunărea-Marea Neagră și canalul Rin-Main-Dunăre leagă Marea Neagră cu Marea Nordului, importantă cale navigabilă. Volumul oferă publicului puncte de vedere originale privind neamurile riverane și multiplele legături cu ele. Acum, pentru doamna Carmen, Ana, citește puțin din textul respectiv. Prima parte și ultima. Cu voce tare, Ana. Și după aceea o să ia cuvântul domnul Cionghin. Danube, bridge between the peoples of Europe. Danube, the great water, has a length of 2,160 kilometers and a basin of 805,300 kilometers, 12 kilometers, and was considered the longest river in old Europe. Today is the second after Volga. The great European river has its spring in Black Forest, Schwarzwald Mountains, crosses the continent from west to east, and flows into the Black Sea by the Danube Delta. The river passes through 10 countries: Germany, Austria, Slovakia, Hungary, Croatia, Serbia, Romania, Bulgaria, Republic of Moldavia, Ukraine. Crossing also 4 European capital cities: Vienna, Bratislava, Budapest, and Belgrade. Traducerea în engleză este mai mare, este deosebită. Domnul profesor a făcut o carte foarte interesantă, carte care merită să o avem fiecare dintre noi acasă, carte pe care poate fi citită și răsfoind început, pagină cu pagină, dar și pe care, dacă deschizi cartea într-un loc,
poți să citești și să rămâi cu niște informații deosebite, valoroase pentru fiecare dintre noi. Domnul profesor o să ne spună despre ce este vorba în această carte și noi mulțumim din tot sufletul pentru că a realizat această carte în proiectul Dunărea Dorită. Și este deosebit, mai ales că... Da, vă dau cuvântul, domnul profesor. Onorată doamnă profesoară universitară, stimate doamne și domnișoare, stimați domni, am pornit de la Dunărea Dorită pentru că am avut materiale cam 40% publicate în cele 1300 de articole și în special în Columna lui Traian, care a fost editată la 1900 de ani de la inaugurarea columnei și acum la ediția a doua vor fi, dacă asta e de 500 de pagini, vor fi 725 de pagini, că mi-a zis că e prea puțin cât am scris și sigur că vreau să aduc mulțumiri și domnului Bancu și Marianei Strungă, doamnei profesoare, sau în primul rând, sau în primele rânduri, doamnei Ana Slibuț, doamnei profesoare Doina Drăgan, și dacă am avut 40% materialul, trebuia pus sub o altă formă pentru Dunărea Dorită. Și, într-adevăr, am zis cărții Fluviul cu mai multe nume. Sigur că nu le-am luat cu numele actuale dintre limbi, ci numele arhaice, vechi. De la început îi mulțumesc doamnei Anei Slibuț, care mi-a făcut prefața și traducerea în limba engleză, de asemenea doamnei profesoare Doina Drăgan, care nu numai coperta a patra, ci a introdus și o fișă de istoric, scriitor, mi se pare, și așa mai departe. Coperta cărții este Decebal de la Dunăre, care apără pământul românesc, nu? Titor sau cel care a dispus crearea acestei statui monumentale, Iosif Constantin Drăgan, Dumnezeu să-l ierte, că m-a publicat vreo 75 de articole noi tracii în altă perioadă, în perioada comunistă, când nu puteai să publici aici și pe diverse căi, prieteni de-ai mei veniți din străinătate au reușit ca să le dea profesorului Constantin Drăgan și să le publice. Acum, în ceea ce sigur că nu o să încep să tratez toată cartea, doar vreau să vă spun că Dunărea, în lungime de 2860 de kilometri, trece prin 4 capitale și prin 10 țări, 10 state. Vreau să vă spun că eu am trecut Dunărea de 10 de ori și prin aceste 4 capitale și nu numai, și aș vrea să vă vorbesc nu atât de Ulm, unde n-am ajuns, ci de Viena, și la Viena a apărut prima carte de fabule în limba română, Nicolae Oțelea din Denta. Din Denta sunt, adică strămoșii mei sunt de acolo, din Denta. Deci e primul din Viena, la Bratislava, capitala Slovaciei, este un mare român. De data aceasta, iar am scris despre el și mergem în continuare la Budapesta, și anume acolo în Varul, în cetatea Budapestei, este regele român de pe tronul
Ungariei Matei Corvinu,